Capitolul 1. În acest episod am... Cum să spun... Înainte să fac episodul cu 2-3 minute, am reușit să fac 14.000 de trofee. Și în acest episod doar voi lua acest megabox și 2 big boxuri. Dar înainte de asta nu uitați să dați un like, share, subscribe și să apăsați clopoțelul de notificări pentru mai multe videoclipuri cu mine. Ok, să deschidem prima oară primul big box. Avem 55 de bănuți, 12 powerpoint-uri pe tic, 15 powerpoint-uri și pe EMS 20 de powerpoint-uri. Ok. Al doilea big box. 67 de bănuți, 2 itemuri, 9 powerpoint-uri pe Penny și 23 de powerpoint-uri pe Sprout. Ok. Acum să deschidem megaboxul. 3, 2, 1, tap tap. 5 itemuri, 246 de bănuți, Dynamite, 24 de powerpoint-uri, 28 de powerpoint-uri pe Bibi, 29 de powerpoint-uri pe Ems, 30 de powerpoint-uri pe Daryl, 50 de powerpoint-uri pe Jesse. Ok. Atât pentru azi, nu uitați să dați un like, share, subscribe și să apăsați clopoțelul de notificări, cum am spus de la început. Noi ne revedem la următorul episod. La revedere!